fost o lună aglomerată, plină de evenimente, de reuniuni, de invitații, de lucruri care îi pun pe aceștia într-o lumină favorabilă, dar mai ales le umplu viața constructiv, dinamic. Se simt în centrul evenimentelor, le place să fie așa și să poată să lucreze la cote maxime. Sunt preocupați de ceea ce fac, nu seamănă o zi cu alta, semn că monotonia nu are cum să-și facă loc în viața lor și toate aceste lucruri le dau o stare de bine, pozitivă și îi fac să se simtă utili și, de ce nu, importanți. Dacă privim partea cealaltă, nevăzută, negativă a lunii decembrie, aș putea să vă spun că unii vă vor considera ciudați, nu vă vor înțelege absolut deloc, nici viziunea și nici măcar ideile. Sigur că nu vor fi de acord pe termen scurt cu ceea ce spuneți, dar pe termen lung sigur vă vor da dreptate. Nu sunt pregătiți să înțeleagă toate mesajele pe care le transmiteți. Și în familie și la evenimentele unde participați, unde ieșiți, este bine să vorbiți cât mai puțin, să punctați lucruri și mai ales să schimbați politețuri ca să nu vă puneți, iată, într-o astfel de ipostază nu tocmai plăcută. Oricum, în ceea ce credeți voi, ceea ce înțelegeți voi, e bine să continuați, nu neapărat ca cei din jur să perceapă informația așa cum o priviți voi acum. Așadar, pentru vărsători, aparițiile publice nu sunt tocmai de bun augur, par să fie destul de greșit înțeleși, mesajele lor par să se deformeze până la destinatar. Vreau să ne spuneți cum stau... Da, e telefonul american, telefonul fără fir. Ei ce spun foarte bine, nu știu cum vor fi percepuți de cei din jur. Problema este la cei din jur, da. Cum vor sta la capitolul sănătate. Sănătatea este destul de bine susținută în luna decembrie, mai ales că vor îmbina utilul cu plăcutul. Acolo unde vine munca aceasta în exces, vărsătorii știu să-și ofere timp și pentru ei. Timp pentru hobby-uri, pentru plăceri de suflet, timp pentru preocupări care să le redea starea de echilibru, de pace și de liniște. Deci vor trage tare, cred că, o perioadă în prima jumătate a lunii, după care își vor lua un bine meritat timp pentru ei și pentru preocupările lor deosebite în cea de-a doua jumătate a lunii. Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.